Țara dintre fluvii, Mesopotamia. Considerat leagănul civilizației omenirii și al doilea centru de civilizație orientală, Mesopotamia este de fapt o întindere de pământ dintre fluviile Tigru și Eufrat. Istoricii greci l-au numit Mesopotamia sau țara dintre cele două fluvii. Dar nu putem spune că era vorba de o țară cu granițe bine definite, ci mai mult este vorba despre o arie geografică. Vorbim așadar despre o întreagă regiune aflată între Tigru și Eufrat, care se întinde de la Golful Persic, în sud, până la munții Turciei și a Iranului, în nord. Această regiune include câmpia aluvionară a Babiloniei antice, care se întinde la sud de Bagdad, pe o lungime de aproximativ 400 de kilometri. Ne putem imagina o câmpie vastă, traversată de aceste două fluvii care se varsă în Golful Persic. Aici clima era instabilă. Uneori inundații, alteori secetă. Căldura era dogoritoare, iar ploile puține. Inundațiile erau frecvente, mai ales după topirea zăpezilor. Însă nu erau la fel de benefice pentru agricultură asemenea Nilului egiptean, deoarece revărsarea apelor era bruscă și dăunătoare pentru plantații. Așadar, locuitorii au căutat mereu să se protejeze, săpând canale pentru irigații și construind baraje. În timpul creșterii apelor, bărcile înconjurau insulele acoperite de trestii uriașe, iar în timpul secetei, porțiuni enorme de nămol se întindeau cât vedeai cu ochii. Barajele erau construite în zonele mai înalte, iar oamenii din vale rămâneau adesea fără apă. Din acest motiv, uneori porneau războaie. De fapt, istoria Mesopotamiei e plină de conflicte sângeroase și cuceriri. Războaiele erau duse nu doar pentru apă, pentru pământ, resurse și bogății, dar și pentru influență și putere. Principalele perioade din istoria Mesopotamiei se identifică cu dominația celor 4 popoare în regiune, care s-au succedat la putere de-a lungul timpului: sumerienii, acadienii, asirienii și babilonienii. Sumerienii nu știau să folosească piatra la construcțiile lor, așa cum au făcut egiptenii. Marile cetăți și temple le-au construit din cărămizi de lut uscate la soare. De aceea nici nu au dăinuit. Intemperiile le-au erodat și treptat au ajuns grămezi mari de ruine, asemenea unor movile înalte. Cu toate acestea, arheologii au descoperit multe lucruri interesante despre viața acelor oameni. Una dintre cele mai renumite cetăți este cetatea Ur. Ruinele acestui oraș-cetate se întind pe o suprafață de circa 910 metri lungime și 730 de metri lățime. Despre Ur amintește și Biblia, spunând că Avram se trage din acest oraș. Descoperirile arheologice au dovedit și că orașul era locuit de o populație cu o civilizație foarte dezvoltată. Locuitorii din Ur erau educați, erau înstăriți, știau să scrie și aveau cunoștințe de aritmetică. Locuiau în case de cărămidă, cu etaj. Unele case aveau balcoane, iar pereții erau tencuiți și văruiți. Sub casă se afla mormântul familial. Curțile erau pavate cu pietre. Au fost găsite case cu multe camere și dotate cu tot confortul necesar: bucătării cu șeminee, băi și toalete, sisteme de canalizare și apă potabilă. Așadar, sumerienii nu doar construiau baraje și sisteme de irigații, ci chiar apeducte. Putem spune că majoritatea oamenilor aveau un mod de viață decent, confortabil și chiar luxos. Și asta acum mii de ani. Dacă așa trăiau orășenii de atunci, ce putem spune despre regi?
locuiau în palate uriașe care aveau ziduri decorate cu fildeș. Acestea cuprindeau reședințe private, sanctuare, curți interioare și depozite. Sclavii îngrijau aceste palate. Când regele murea, ducea cu el în mormânt nu doar bogățiile acumulate, ci și pe toți slujitorii fideli, femei și bărbați deopotrivă, soldați, sclavi și muzicieni. Aceștia consumau o poțiune, un fel de drog, în timpul ceremoniei de înmormântare, se așezau pe jos, în ordine, și adormeau. La final, muncitorii sigilau intrarea cu pietre, lăsându-i pe cei vii alături de morți pentru totdeauna. În mormintele regale din Ur s-au găsit comori fabuloase, nenumărate obiecte de aur și bijuterii pentru femei de o măestrie artistică deosebită, instrumente muzicale, precum harpe împodobite cu capete de taur, o tablă de șah și chiar o secure din fier, dar nu din fier simplu, ci chiar din oțel. Oamenii de rând se ocupau cu agricultura și cu creșterea animalelor. Știau să are cu pluguri de lemn și se pare că au fost printre primele popoare care au produs bere și vin. Tot din lut au confecționat tăblițe pe care le-au gravat și le-au ars în foc, deoarece nu foloseau papirusul asemenea egiptenilor. Arheologii le-au numit inscripții cuneiforme, deoarece literele aveau formă de cui. În limba latină, cuneus înseamnă cui. Abia după câteva zeci de ani de când au fost descoperite, aceste scrieri au fost descifrate. Ce au scris sumerienii pe aceste tăblițe? Unele inscripții conțin legende. Cea mai cunoscută este un poem numit Epopeea lui Gilgamesh. Este considerată cea mai veche scriere păstrată a umanității și care conține, printre altele, aventurile și luptele lui Gilgamesh. Cine a fost Gilgamesh? Gilgamesh a fost regele cetății Uruk, care s-a luptat cu monștri și creaturi uriașe. Alte tăblițe conțin victoriile militare ale unor regi, în care aceștia se laudă cu măreția lor, ce popoare au cucerit și ce temple au construit. Dar găsim și inscripții ale unora care îți spun că acei regi nu erau chiar atât de măreți. Alte tăblițe erau folosite de comercianți și aveau rolul de acte de vânzare-cumpărare și unele conțineau chiar legi. La un moment dat, toate legile au fost strânse la un loc și decretate de regele Hammurabi. Acest cod de lege al lui Hammurabi este considerat ca fiind cea mai veche carte juridică din istoria umanității, care unifică dreptul civil, dreptul penal și comercial. Iată câteva dintre aceste legi. Dacă un bărbat folosește violența asupra soției altui bărbat pentru a se culca cu ea, el va fi omorât, iar femeia considerată fără vină. Dacă un om a furat boul, sau oaia, sau măgarul, sau porcul, sau corabia, fie din templu, fie din palat, să plătească de 30 de ori. Cele aproximativ 400 de tăblițe descoperite ne ajută să înțelegem că babilonienii aveau cunoștințe avansate de matematică. Ei foloseau sistemul sexagesimal în baza 60. De la ei provine împărțirea orei în 60 de minute, a minutului în 60 de secunde și a unui cerc în 360 de grade. Numerele de la 1 la 59 în sistemul numeric sexagesimal folosind grafica babiloniană.
Babilonienii ne-au lăsat în moștenire un calendar lunisolar bazat atât pe fazele lunii, cât și pe mișcarea anuală a soarelui. Observând luna și soarele, aceștia au observat și stelele pe lângă care trec, precum și faptul că aceste grupări de stele, numite constelații zodiacale, se schimbă de la o lună la alta și de la sezon la sezon. Știința era strâns împletită cu religia și magia. Ei credeau că zeii au creat pământul și omul. Conform celui mai cunoscut mit babilonian, Marduk, zeul suprem al babilonienilor, a ucis-o pe zeița Tiamat. I-a luat cadavrul, l-a despicat în două ca pe un crustaceu și o jumătate a înălțat-o, creând din ea bolta cerească. Astfel au apărut cerul și pământul. Babilonienii și asirienii credeau că pământul este un munte mare, asemenea unui disc plat și înalt, înconjurat de ape. Deasupra era bolta cerească, pe care o defineau ca un spațiu gol, imens, asemenea unui castron răsturnat, și că deasupra exista raiul, iar sub pământ iadul. Ei mai credeau că apa se găsește peste tot. Erau convinși că soarele se învârtea în jurul pământului. Seara se cufunda în mare la apus și rămânea un timp în temnița iadului, pentru ca dimineața să răsară iarăși eliberator din mare. Credeau că soarele, luna și stelele sunt ființe puternice și că poziția lor pe bolta cerului le prevestea destinul. Așa a luat naștere astrologia. Au ajuns să creadă că unele planete le puteau aduce fericire, iar altele nenorocire. Pe lângă soare și lună, cunoșteau doar 5 planete. Le-au dedicat la fiecare câte o zi. Și așa a apărut săptămâna de 7 zile pe care o cunoaștem noi astăzi. Au numit apoi zilele săptămânii după numele planetelor. Luni era ziua lunii, marți era dedicată planetei Marte, miercuri lui Mercur, joi lui Jupiter, vineri lui Venus, sâmbătă lui Saturn, iar duminica era ziua soarelui. Pentru a se apropia mai mult de stele, pentru a le observa și venera, dar și pentru a le aduce ofrande, au construit temple ciudate. Erau construcții înalte din lut și argilă sub formă de piramide sau turnuri. Erau construite în trepte și au fost numite zigurate. Escavările din orașul antic Babilon și din împrejurimile acestuia au dus la descoperirea ruinelor mai multor zigurate. S-au găsit inscripții care conțineau textul "Vârful lui va ajunge până la ceruri". S-a descoperit că ziguratul aflat la Uruk a fost construit cu lut, cărămizi și bitum. Însă cel mai conservat templu zigurat a fost descoperit în Ur. Biblia ne relatează că pe vremea lui Nimrod s-a început construirea turnului Babel, un zigurat destinat închinării la zei. Dumnezeu însă a zădărnicit planurile constructorilor, încurcându-le limba. Fiecare dintre orașele stat sumeriene își avea zeul său principal. Considerat fondator, stăpân și protector, acesta îl desemna pe rege ca locțiitor și mare preot al său. Mai mult, fiecare babilonian avea propriul zeu sau zeiță. Își adorau zeii în temple. Zeul cerului era Anu, Enlil era zeul pământului, Ea era zeul apelor, zeul lunii era Sin și al soarelui Shamash. Ishtar era zeița fertilității. Când credincioșii se rugau în grup, ei cântau imnuri spre slava zeilor, acompaniați de instrumente. Imnurile erau un fel de cântece de jale însoțite de instrumente cu sunete înfundate.
Religia babiloniană era dominată de superstiții și demonism. De fapt, demonii erau pe locul 2 ca importanță, după zei. Se temeau de acești demoni și duceau o luptă permanentă cu aceștia. Pentru a nu fi loviți de boli mentale sau trupești, oamenii se rugau pretutindeni la zei ca să-i ocrotească de influența rea a demonilor. Literatura lor religioasă e plină de incantații împotriva spiritelor. Credeau că orice obiect și orice forță a naturii avea un spirit care putea fi ținut sub control de preotul vrăjitor. De aceea magia, divinația, ghicitoria și vrăjitoria erau foarte răspândite. În comparație cu egiptenii, babilonienii și asirienii erau oameni cruzi și nemiloși. Din statuile și desenele lor putem observa că bărbații erau reprezentați cu privirea încruntată, cu nas acvilin, nări cărnoase și buze groase, cu bărbi mari și negre și cu părul lung și ondulat. Asirienii erau renumiți pentru puterea lor militară. Ocupația lor principală era războiul. Fiind războinici feroce, au cucerit Mesopotamia și au ridicat un nou imperiu, cu capitala la Ninive. Vreme de câteva sute de ani au rămas stăpânii regiunii. Se închinau la coloși de piatră sub formă de lei și tauri. Unele statui aveau mâini și picioare uriașe, aripi de vulturi și capete de om. Ele simbolizau puterea, curajul și victoria. Metodele de luptă ale asirienilor erau brutale și extrem de crude. Iubeau violența și vărsarea de sânge. Basoreliefuri în piatră datând din acea perioadă ne prezintă pe violenții războinici asirieni trăgând prizonieri cu ajutorul unor cârlige înfipte în nas sau în buze. Altor prizonieri li se scot ochii cu sulița. O inscripție menționează că, după un jaf, armata asiriană i-a mutilat pe prizonieri și a făcut 2 mormane în afara orașului, unul de capete, iar celălalt de mâini și de picioare. Copiii celor învinși au fost arși de vii. Teama pe care o inspira o asemenea cruzime trebuie să fi fost un avantaj militar pentru asirieni, descurajându-i pe cei care ar fi vrut să se opună înaintării armatelor lor. Babilonul a devenit unul dintre cele mai impunătoare orașe ale lumii antice. Era un oraș-stat, situat la circa 80 de kilometri de actualul Bagdad. Era un oraș magnific, înconjurat de 2 rânduri de ziduri masive și de un șanț de apărare plin cu apă. Părea un oraș de necucerit. Nabucodonosor a fost regele care i-a dat cea mai mare strălucire. Într-o inscripție cuneiformă, redactată de el, Nabucodonosor se laudă. Eu sunt Nabucodonosor, rege al Babilonului, restauratorul Esagilei și al Ezidei, fiu al lui Nabocolasar. Eu am întărit fortificațiile Esagilei și ale Babilonului și am stabilit pentru totdeauna numele stăpânirii mele. Se pare că tot el a construit grădinile suspendate ale Semiramidei, care constituie una dintre cele 7 minuni ale lumii antice. Cea mai completă descriere a grădinilor o datorăm istoricului Diodor din Sicilia. El ne relatează că acestea au fost construite de Nabucodonosor pentru una din soțiile sale, originară din Media, care regreta peisajul muntos cu vegetație bogată al ținutului natal. Grădinile se compuneau din terase etajate, înalte de 22 de metri, susținute de ziduri de piatră și construite la o distanță de 3 metri unele de altele. Bolțile arcuite erau pline de plante de toate felurile, în stare să încânte privirea prin mărimea și frumusețea lor. Pentru stropitul grădinilor se foloseau pompe hidraulice, un fel de aparat dotat cu găleți și lanțuri
care urcau apa din fluviul Eufrat la diferitele niveluri. Acest dispozitiv putea da un flux continuu de apă. Pe sub rădăcinile plantelor era o serie de canale care umezeau neîncetat pământul. Dar secretul acestei mașinării a rămas necunoscut până astăzi. Cu toată măreția lui și cu toate că se considera de neînvins, a fost cucerit în cele din urmă de armatele medo-persane. Istoricii greci Herodot și Xenofob au scris că Cirus a deviat cursul fluviului Eufrat, nivelul apei scăzând foarte mult. Soldații lui Cirus au putut astfel să pătrundă în oraș chiar pe porțile lui, care fuseseră lăsate deschise. Mărețul Babilon a căzut dintr-o dată, într-o singură noapte. Cu trecerea timpului, Babilonul și-a pierdut treptat din importanță. Canalele s-au înfundat și bazinele s-au umplut cu mâl. Orașul stat Babilon a devenit așa cum îl vedem astăzi, o câmpie deșertică și mlăștinoasă de nelocuit, din care se ridică din loc în loc coline sumbre care adăpostesc mormane de dărâmături pustii. Acum, când numărăm zilele săptămânii, așteptând cu nerăbdare weekendul și ziua de duminică, să ne amintim că ziua de duminică era dedicată zeului Soare și poate ne vom aminti și de acele popoare antice care și-au scris istoria pe tăblițe de lut și de regii lor nemiloși cu barbă lungă.